Salut, prieteni! Eu sunt Mario. Bine v-am găsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi o facem un unboxing la un nou ceas de la Vostok și anume Vostok Europe N1 Rocket. După cum vedeți, același logo al lor, Watches for Going to Extremes. După cum vedeți, ca și celălalt, o cutie și un ambalaj foarte cu grijă lucrate. Avem aici sigla VE Vostok Europe. Să trecem la unboxing. După cum vă spunem, fiecare ceas de la fabrica Vostok are istoria lui. Acest ceas este dedicat în onoarea cele mai mari rachete lansate în spațiu vreodată. Se numește N1. O scoatem ceasul. Deci acesta este ceasul. Să scoatem folia. La fel ca și celălalt Frost, are un mecanism intern NH34. La fel este Dual GMT, după cum vedeți, ora noastră aici, adică ora mea, de exemplu, și o altă oră pe care am setat-o eu, de exemplu, pentru Beijing. Liniile mari care reprezintă cifrele sunt ora care mă interesează pe ora mea, iar racul mic reprezintă și cifrele mici pe care le vedeți pe ecran, reprezintă fusul orar al țării, al orașului pe care l-am selectat eu. La fel, după cum vedeți, acele au formele, amândouă au forma unei rachete. Ceasul este N1 Rocket. La fel, rezistă la 200 de metri adâncime scufundări. Are dată. În plus, acest ceas are un bezel, după cum vedeți, care funcționează. Unidirecțional, de nu e bidirecțional, vedeți, nu merge invers. Foarte, foarte frumos, după cum se aude. Foarte frumos și foarte exact, foarte, foarte precis. După cum vedeți. La fel, are o coroniță care se deșurubează. Mai fac o dată. Uitați, care sare. După care tragem o dată și în sensul acesta reglăm data. Iar când rotim în sus, reglăm al doilea fus orar. În poziția de blocat acum îl întoarcem. Se întoarce cam de 55 de ori și are o putere a ceasului, putere de rezervă, așa îi spune, power reserve. Adică poate, dacă nu-l porți la mână, poate sta în cutie până la 41 de ore fără să fie întors, dacă nu este purtat. În rest, e ceas automatic, bineînțeles, se întoarce singur după mișcarea mâinii. Ceasul este la fel, din inox, după cum vedeți, este foarte, foarte greu, foarte mare. Și cum spuneam, tragem coronița o dată, reglăm data și fusul, al doilea fus orar, și când tragem până la capăt, reglăm ora principală, adică ora mea. Încă o chestie, și acest ceas are, bineînțeles, cei de la Vostok se respectă, are acel hack care oprește secundarul în momentul când tragi la capăt, deci te ajută să setezi la secundă ceasul, pe care ai împins la loc și împingi și înșurubezi și strângi coronița. Are o garnitură specială de etanșare ca să reziste la mare adâncime. Să scoatem și scociurile acestea. Este prima oară când îl desfac. Ok.
După cum vedeți, este foarte protejat. Deci ambalajul a venit într-o cutie nemaipomenită. Până și ambalajul exterior a fost foarte solid și deci foarte mare grijă și atenție la detalii și la transport și la tot ce vrei. Ok. Am dat și asta jos de la curea. Hai să le dăm pe toate. O grămadă de scociuri de protecție. Chiar dacă te chinui puțin, dar merită. După cum vedeți, la fel are sigla VA, Vostok Europe, bezelul. Și acum să vă arăt, bineînțeles, acesta vine cu o curea de silicon, cum se putea altfel decât albastru. Albastru este ceasul, după cum ați văzut, limba este albastru, acul GMT este tot albastru. Cureaua este de silicon, sigla nelipsită Vostok Europe. Și acum să vedeți ceva frumos pe spate. E un open back. Adică spatele este deschis, puteți vedea mecanismul din el, cum se mișcă. Și acest ceas, la fel, a fost produs într-o ediție de doar 3000 de ceasuri. Am să vă arăt imediat dacă pot. Nu știu cât de clar se vede. După cum vedeți, este ceasul cu numărul 696 din 3000 de bucăți produse. Aici este mecanismul, după cum vedeți, la fel 24 de rubine. Mecanismul, vedeți pe interior aici, NH34 este marcat. După cum vedeți, N1 Rocket. Bineînțeles din inox pur. Rezistent la 20 de atmosfere. Frumos, nu? Și acesta folosește tehnologia elvețiană Full Luminova. O să vă arăt imediat. Deci tot cadranul se luminează, nu cadranul, toate cifrele și acele se vor lumina în acea tehnologie Full Luminova. O să sting lumina și să vă arăt puțin pe întuneric. Iată cum se vede pe întuneric. Nu e întuneric total, v-am spus că nu am încă întuneric, nu am aici întuneric total, dar oricum se vede. Deci bezelul este luminat în dreptul orei 12, acul de la GMT și cele două ace care reprezintă ora, deci ora și minutul, și liniuțele care reprezintă minutele. Sper că vă place cum se vede. Ok, să prindem lumina. Deci, cam aceasta este al doilea ceas de la Vostok Europe. Sper că vă place. Să punem și la mână acum, să vedem cum vine. La fel, este un ceas foarte mare și foarte greu, are vreo 250 de grame. Am uitat să vă spun, celălalt Nordfrost are 290 de grame ceasul. Iată cum vine și la mână. E ok, nu e mare. Este destul de gros, dar arată bestial. Și bineînțeles albastru cum îmi place mie, ca de obicei. Ok. La fel. Sigla. Așa, vedem ce mai avem în cutie. Pernița lui. Suportul. La fel.
manualul de instrucțiuni și la fel mecanismul lui și bineînțeles Vostok Europe. Avem actul de proprietate cu ștampila și cu semnătura și avem și la el o curea de silicon, dar aceasta nu mai este albastru acela frost, este un verde, un verzui mai mult. O să vă arăt acum la lumină imediat, să sting lumina. Cum vedeți, acesta e mai verzui, dar tot la fel, folosește tehnologia elvețiană Luminova, full Luminova. Va fi bestial și ăsta dacă îl schimb, uitați, pentru întuneric. Super frumos. Toate ceasurile de la Vostok Europe sunt nemaipomenite. Vă spuneam, cele mai scumpe sunt cele cu tuburi de tritium. Acelea folosesc un fel de tuburi de neon cu un gaz radioactiv în el, care prin mișcarea mâinii se activează și va sta aprins tot timpul, timp de 30 de ani. Și abia după 30 de ani va începe să slăbească, nu să se închidă total, să slăbească din putere, dar 30 de ani e garantat să reziste. Oricum, este nemaipomenită cureaua. Oricum, cealaltă Frost îmi place mult mai mult, dar merge și asta, e super frumoasă, la fel originală de la Vostok, să aprind lumina. Uitați, la fel, Vostok Europe. Deci toate accesoriile sunt originale, produse de fabrica Vostok din Lituania. După cum ați văzut, la fel, am uitat să vă arăt, și acest ceas made in Lituania. Deci este ceasul la o adâncime la fel, de scufundare de 200 de metri și la fel este la temperaturi de minus 40-60 de grade. Toate ceasurile făcute de fabrica Vostok sunt rezistente la temperaturi foarte joase și la adâncime foarte mare. Cel mai scump ceas al lor, de care vă spuneam, Energia, pe lângă faptul că are la fel coroniță cu filet, care la fel se desface și are o siguranță de detanșare, aici mai are o valvă de heliu, foarte specială pentru scufundători. Cine face scufundări știe despre ce e vorba. E foarte special acel ceas și înăuntru, aici, în loc să aibă, el le are culcate, dar mai e un ceas, îmi scap acum, tot de la Vostok, care le are înfipte în picioare tuburile și luminează mult mai tare, iar la Energia sunt puse așa, culcat. Dar acelea, v-am spus, sunt foarte scumpe și sunt garantate să reziste 30 de ani. Deci în cazul unei apocalipse sau unui blackout, acele ceasuri se văd pentru noi dacă vei rămâne fără baterie, adică baterii de orice fel, curent și orice altceva, ceasul acela va lumina în întuneric dacă vei fi prins undeva și vei vedea oricând cât este ceasul. Cam atât despre acest ceas, sper că vă place. Deci greutatea lui, ca să revin, are 250 de grame acest ceas, celălalt are 290 de grame, 300 de grame aproape. Eu am mai scos din curea și l-am cântărit, dar acum e la 276 de grame. Dar el are în total 300 de grame, le-am cântărit. O să postez poze cu ele. Cam acesta e, oricum este frumos, albastru, este nemaipomenit. Și acum să vi le arăt pe amândouă. Deci, aceasta este Nord Pole Frost, produs în ediție limitată de doar 750 de ceasuri. Eu sunt proprietarul ceasului cu numărul 291. Acesta este produs în doar 3000 de bucăți și eu am ceasul cu numărul 696. 696 din 3000. Cam acestea sunt. Frostul îmi place cel mai mult, deci Frostul e pe primul plan, deși îmi place culoarea albastră, la asta este foarte frumos, dar Frostul este ceasul pentru inima mea. Momentan. Are o culoare nemaipomenită. După cum vedeți, amândouă sunt foarte frumoase, îmi plac.
Haideți să le luminăm înainte de a termina videoclipul, să le luminăm pe întuneric. Iată cum luminează amândouă pe întuneric. Acesta este bestial, e demențial. Deci e frumos, este ceasul pe care mi l-am dorit cel mai mult. O surpriză foarte frumoasă acum de Paște. După cum vedeți, are ecranul este împânzit cu Full HD DN. Acesta este Vostok Europe, Nord Pole Frost. Iar acesta este Vostok Europe N1 Rocket. Atât pentru azi. Sper că v-a plăcut videoclipul. Ne vedem data viitoare la următorul videoclip. Dacă v-a plăcut, puteți să dați un like, să lăsați un coment și să vă abonați la canalul meu. Vă aștept cu drag data viitoare. Pe curând, prieteni!